Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de Asăvuri Urbane și poate vă întrebați ce avem aici. Avem aici niște șouri foarte faine și niște eclere la fel de faine pe care vi le vom prezenta în rețeta de astăzi, iar apoi va veni complementar și una în care veți vedea ce vom face cu ele. Așa că haideți la treabă! Hai să vedem de ce avem nevoie pentru rețeta de șu și eclere sau ecleruri. Am folosit rețeta lui Alain Ducasse. Pentru această rețetă de pata șu vom avea nevoie de 75 ml de apă, 75 ml de lapte, 120 de grame de făină, 60 de grame de unt și 150 de grame de ouă. Noi aici avem 3, dar oricum le vom cântări ca să vedem exact cât ne iese din ele, iar dacă este prea mult, atunci vom scoate. Și sare, exact. Și un praf de sare. Neapărat un praf de sare. Da. În aluatul de opărit, ăsta de pata șu, nu se pune zahăr, dar sarea este obligatorie. Luăm o clăticioară, punem laptele, apa și untul. Și cu untul și sare. Așa pune ca lumea de 2 ori. Încă un pic mai pune. Bun. Și le lăsăm până când, evident, se topește untul și ajunge și la fierbere. Punem bolul în care vom pune ouăle, facem tara. Care sunt curioasă de câte zi mari? Și le spargem să vedem. Da? Cât are primul? 56. Și nu trebuie 150, deci va fi un pic mai mult. Va trebui să scoatem din ele și probabil cititorii sau cei care ne privesc să vă întreba cum, că o să vadă imediat. 112. Și da, este rețetă de înaltă patiserie, unde trebuie 167. corectitudine. E cam deci, mult. noi de cât avem nevoie? 150. Și avem 167. Acum, ce ai învățat? Le batem și după aceea Le scoatem. batem cu furculița și scoatem din ele excesul. Punem un picuț de Deci câte grame sare? trebuie să scoatem? 16 grame. 16, da. Da, bate-le. Bun, am pus un vas aici, făcut tara, iar acum cu o lingură vom scoate Excesul de cât excesul, era 16 grame. 6, 13, 16. Perfect. Și acum am rămas cu 150 de grame de ou în vas. Ouăle alea le folosim la Da. altceva. Fiarbă și laptele cu untul. Nu chiar trebuie să fiarbă, ajunge numai dacă e așa bine înfierbântat. Poți să pui făina pe toată deodată. Acum punem făina. Amestecăm viguros. Și acum vine o etapă crucială pentru aluatul ăsta opărit. După ce se amestecă bine totul, îl mai ținem pe foc în cratiță, la foc mai mic. Vedeți cum iese avut din el, aia e umiditate. Vrem să-l uscăm cât mai bine, să scăpăm de cât mai multă umezeală din el. Așa că cel puțin 1 minut îl tot lucrăm așa. Îl apăsăm. Lingura de lemn e cea mai bună ustensilă pentru operațiunea asta. Și lăsăm să se usuce bine de tot, cum s-ar zice, dessécher, zic francezii, adică secarea, uscarea aluatului. Vedeți, este tot mai uscat devine. Cocolașe nu ai, din câte văd, din neteci și omogeni, frumos. Nu. Foarte bine. Și nu se lipește de vas. Iar acum îl luăm de pe foc și îl mutăm într-un castron în care să se răcească mai repede. Nu s-a lipit deloc de vas, deci nu e. Oprim și plita. Îl mai desfacem un pic să se răcorească, pentru că dacă punem acum ouăle, o să va ieși o omletă generală, deci un pic trebuie totuși să se răcorească. 5 minute, 10 minute trebuie lăsat și mai tot lucrăm cu lingura să nu facă crustă. O chestie pe care trebuie să faceți de la început, neapărat este să puneți cuptorul la preîncins la 250 de grade. Fără ventilație. Fără ventilație. Statică. Și durează asta, de-aia zic, e bine din bună vreme să-l puneți. Începem să vă pune treptat ouăle, puțin câte puțin. În aluatul care s-a răcorit ceva, nu mai este chiar fierbinte, e cald. Nu vrem să facem omletă și cu mixerul la viteză mică.
Și veți vedea că tot mai cremos va deveni, tot mai bine se leagă. Și ultima tură de ouă. Și acum se înglobează mult aer în aluat. Se vede că e destul de cleios, exact cum trebuie, asta este pata și... Trebuie să fie așa. Bun. Și cam asta este consistența. Este cleios, legat. Nu curge, adică nu e unul care să-ți curgă din poș, e ușor de lucrat cu el. Da. Bun, am pregătit un poș cu un 2 stelat, nici foarte mare, nici foarte mic. Îl punem într-un recipient înalt, în cazul nostru parul de la blender, și transferăm ce avem aici în bol în poș. În saca poș, așa se zice corect. Deschiderea chiar nu trebuie să fie foarte mare, deschiderea duiului, pentru că șururile și eclerurile cresc enorm la cop, deci noi trebuie să trasăm niște chestii foarte mici, care se vor umfla mereu vor umfla de 3-4 ori. Scoatem de aici. Câte vedeți, nu prea vrea să meargă de capul lui și nesărit de nimeni, așa că îl punem pe masă și cu un scraper sau cu mâna, dar dacă aveți unul de astea mai bine, împingeți pur și simplu aluatul mai și împingeți de el așa. Perfect. Până să ajungă. Și acolo e foarte bună tehnica. Dar... Să nu ai pierderi. Da, să nu rămână să nu iasă pe partea cealaltă când țineți de el. Mă uită, te învățam asta. E plăcerea mea să-mi transmit cunoștințele fiicei mele. Așa. Acum îl luăm, legăm și vorba englezului, mergem în oraș cu el. Chiar înainte să puneți cum trebuie mâna pe poș și să le faceți în tavă, asigurați-vă că deja cuptorul este încins la 250 grade, nu de acum să începeți să-l încingeți, începeți de la început cu el, atunci dați drumul cu ventilație și cu toate cele. Acum trebuie deja să fie încins. Vom lucra în 2 tăvi pe care le vom pune separat la copt ca să avem mai mult control. Pentru că nu putem deschide cuptorul și nu putem face schimburi, chiar nu putem coace pe 2 niveluri și atunci vom face succesiv tăvile și nici nu le modelăm decât pe rând. Îi dăm drumul la prima tavă. Ce vrei să faci acum? Eclere. Eclere, da. La lungime să-ți ții cu degetul hârtia să nu ți se ridice. Cam 3 în cap pe o latură din asta. Așa. Moțele astea se vor ajusta la final cu un picuț de apă. Perfect. Așa. Îmi punem poșul jos și cu degetul înmuiat în puțină apă le aranjăm moțele astea de la final. Le mai cosmetizăm un pic, pentru că altfel se și ard și oricum nici nu arată bine. Așa că dacă putem să reparăm de acum, de ce să nu? Iar acum, direct la cuptor cu ele, fiindcă de aceea trebuia să fie cuptorul acum încins. Și ce facem? Cuptorul e încins la 250, dar în secunda în care îl băgăm tava în cuptor, reducem la 230 și setăm cronometrul la 15 minute, fără ventilație. Deci prima etapă, 15 minute, 230 de grade, fără ventilație. Da. Mergem cu ele la cuptor. După primele 15 minute de coacere, fără ventilație, la 230 de grade, am redus temperatura la 170 și am pornit ventilația, fără să deschidem cuptorul. Uite deja cât de bine arată eclerele. De acum mai au 20 de minute de coacere la 170, cu ventilație. Iar acum, hai să facem și niște șuri. Perfect, și tragem sus, oricum le aranjez după aia vârfurile cu un pic de apă. Le-am pus, acum le aranjăm și lor moațele, urmând ca apoi să mergem la cuptor
pe care l-am preîncins din nou Preîncins din nou. la 230 de grade fără ventilație, cam 15 minute le lăsăm. Pe urmă, ca și la eclair, reducem temperatura la 170, pornim ventilația. Pentru încă 20 de minute, aproximativ. Poate mai puțin, depinde de cuptor. și mie mi se par destul de mici eclerele și șourile. Eclerurile clar s-o cop mai repede decât cele pe care le fac eu în mod normal mai mari. Așa că trebuie să stați cu un ochi pe ele. Important este să fie bine rumenite, să nu rămână crude și să aibă interior uscat și crustă tare, crocantă. Ele se vor înmuia de la cremă. Bun, mergem la cuptor și cu ele. Le-am scos acum de la cuptor. Avem pregătit un grilaj pe care să le scoatem ca să se răcorească și să se aerisească mai bine. Da, să se usuce foarte bine. Trebuie să fie, totul ne trebuie uscat, tare. Luăm cu grijă. Hai să nu te arzi. Aha, deja nu mai arde așa tare. Cercăm. Așa. Ne schimbăm și mâna din când în când. No, lasă-le face că se răcoresc ele acolo bine. Să aibă curent de aer. No, gata. Așa, și le lăsăm acum un pic. Și uite, așa am făcut șururile și eclerele uscate, faine, trebuie să fie uscate pentru că se vor înmuia oricum de la cremă și fructe și tot ce mai urmează noi să punem, dar asta data viitoare. Acum luați o pauză, după aia trecem înapoi la treabă. Ciao! Nu uita să te abonezi la canalul nostru, ai butonul acolo mai jos, mulțumim!